Salutare și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Am rămas aici de data trecută și o să luăm niște iron, dacă nu să-l fure Codrin. Bă, ce om ești, bă. Bă, nu mă lovi, că după aceea e mare problemă. Vii tu sus. Am rămas aici în cave ăsta de data trecută. V-am prezentat casa și azi o să mergem să punem chestii în ea. Mai mărăm o oaie. Bang. Cred că în partea asta e casa mea. Eu acum o să ne echipăm casa. Așa. Nu să mai dăm bloc aici. Punem aici fornalul. Pam, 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 pam. Facem chest. Da. Pac. Bag aici chest-ul. Bag aici toate porcările de care n-am nevoie. Pac, Acum pac. bag la lemn. Ai mult lemn? Da, mai țin și neprelucrat. L-am luat degeaba, bă. Ce-ai luat? L-am luat degeaba lemn, așa-i? Da, dăm crafting table înapoi. Ia-l. Haide pe el, vii tu pe el? Da, vine tu. Hai că ți-l duc. Stai să-mi fac eu un alt crafting. Că a rămas la mine de data trecută. Mamă, ce fain casa ai. Ia. Tu ești negălit. Năcălit. Năcălit, mă duce și spală-te acasă. Duce. Nu mă duc. Duce, că te bat și vin după tine. Bine. Haide, te aștept. Așa. Bă, ce prostie am făcut eu. Ce ai făcut? Dacă vrei, uite-te la mine, bă, videoclipul de ce să te O să mă uit. 6. Mai mâncăm un pui. Stai, bă, că e prea tare, bă. Mă surzăște. Așa. Mai duc după niște lemn. Dar hai că-ți dau eu. Ai mult? Foarte, nu mult. Bine, hai că vin. Ești la tine în casă? Da. Păi nu ești aici, nu ce faci. Uite. Haide. Uite, spun torță în casă. Așa. Am zis că vin la tine și te bat. Mă. Nu, hai să-ți dau eu. Cât vrei? Aproape m-ai omorât. Dar cât vrei? 30. 30? Na. Ăla-i. Am plecat. Ce, nu dai bani nimic? Nu. O palmă dacă vrei. Pun și al noi torțe. Restul le bag în chest. Ce am vrut să-mi fac cu lemnul ăsta? A, ușă. Bang. Bă, ce spațioasă e casa mea. A mea e micuță. Pac. Bang. Băgăm aici lemnul. Ușile. Așa, acum îmi prăjesc iron-ul. Dă pe jos îl arunc. Așa. Am 17 iron. Eu am 10. 10? Da. Ok. Scot aici piatra. Bă, mai sunt niște piatră. Da, nu cred că mai am nevoie. Așa. Punem pe aici. Să punem scări. Și mai pun și pe aici. Nu acolo. Bă, vreau să un pic până la casă la tine. Bun. Până în casă la tine. Bun. Azi? Da. Bă, Bine, facem. și balon de pădure. Închide. Da, vă mai strica. De ce pui ușa? Ca
Să furăm așa. Nu. Dar ca să puteți să venim unul la altul. Ca să nu mai ieșim până afară, că poate e noapte, știi? Am făcut unele ca șobolani. Șobolan de pădure. Nu zic că nu. Așa. Primesc o chestie. Ca? Și sunt și eu la început. E noapte până în pat. Sunt și eu și la început. Ne-a vrea să Sunt băiat lău. și eu la început canalul și vreau să vă abonați. Să Ne-a fac, vrea să dacă băiat fac lău. 50 de abonați, sunt cel mai fericit. Până în pat. Sunt băiat de lău, nu vreau. Pum. Nu vreau. Filmăm de 6 minute aproape. Sunt băiat de lău. Mamă, te pui în pat odată. Așa. Am făcut de zi. Sunt bunul Dumnezeu. Pac, param, pam. Hai să ne facem serios, să vedem ce este. Ioi, am plecat afară. Zice că meneaua a zis mai. Hai să vedem dacă mi s-a făcut iron-ul. Da. Și acum o să ne facem mai bulune. Pac, am făcut un chestplate. Așa și așa. Mai fac niște pantaloni. Bă, Da. mă dau lopata. Pam. Și de ăștia doi iron îmi fac o sabie. Acum am uitat. Așa. Pac. Așa și pe Pac. Punem sticlurile la loc, da. Topor? Da. Nu-mi trebuie. Și mi-a speriat de porcul ăsta. De iron. Da, Da. vreau. Parcă bă că ai stricat, așa? Nu. Nu. Da, mai ai iron. Nu. Eu l-am cheltuit pe tot. Dar la ce mai trebuie? Mai trebuie mai căscuțe. Și am făcut sabii de iron. Am chestplate, pantaloni și niște papuci de piele. Mă duc și eu la mine, acasă. Și nu știu ce să facem. Merg la minat? Eu mă duc la minat. Du-te. Iau tortile pe care le am. Mamă, 2 bucăți de căul mai am. Mai ai căul? Nu. Oh, fuck. Păcat, frate. O bucată de iron. Dar la ce trebuie că Să fac torțe. am eu 28. Torțe? Da. Dai și mie? Da. 5 sau câte vrei. Am 35 de torțe. Oh, n-am vrut, serios că n-am vrut. Nu, uite o bucată de carne. Câte torțe se trebuie? Câte vrei tu, da? 10. Stai un pic să mi fac. Ia bucată de carne. Bă, carnea. Am dai? Îți dau 17 torțe și am 18. Bun, am plecat. Acum am 29 de torțe. Bă, bă, dă-mi și mie. Auzi? Nu, Dă-mi. îți dau, hai. Hai da. Hai pe tunelul secret. Tunelul făcut de șobolan. De șobolan codin. Șobolan de codin. Dă-mi. Mai ia, mă. Gata. Nu fura. Filmăm deja de 9 minute, deci trebuie să... Eu filmez de 10 aproape. Eu filmez de 10. O să revenim când o să mergem la minut. Da, și o să revin când o să mergem la mine. Am revenit și să găsim
A, tu ești aici. Da. Era să cad acolo. Tu n-ai pornit încă episodul. Mă duc aici în cave-ul ăsta. Să minez. Punem aici piatra. Deja am zis la 0, 3, 28. Construiesc ca în Fortnite. Fii. Pac. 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 Pang. Da, fac. Ok. Să începem. La layer 43. Am mers la 0 și cât? Let's go. O să revin când o să ajung la layer. O să revin când o să ajung la layer 10. Suntem aproape de layer 10. Ok, am revenit și suntem la layer 10 și acum hai să mergem. Let's go. Nu uitați să vă abonați, să dați like și like. Like. Am găsit mult redstone, dar nu am cu ce să-l iau. Am pickaxe de piatră. Lăduți, Da. am găsit spawner. De ce? De zombie? Nu știu. Sparge să vezi. Îmi dau teleport? Da, dă-te pe. Stai că acum, îmi dau teleport. Mamă, am găsit spawner. Așa. Pac, unde e? Ia, Da, dă-te că sparg eu. stai că sparg. Dă-te. Uite, pajen. Nu știu. Dai, mă duc eu să văd. Dai că pune torțe pe el. Ridică-te. De zombie. Mamă, pot să-l fac eu. Așa. O să-l fac, Codrin. Avem fermă de XP. Ai așa? Da. Am un music disc. Dar nu mai trebuia să fie un chest? Ha? Nu știu. Un chest? Vreau sărăcie. Să nu spargi, Codrin, că îl fac eu. Te că fac un screenshot la coordonate. Da, e spawnerul meu. Păi, da. Și tu îl faci și poți să... și tocam amândoi. Da, fac amândouă. Așa. Am făcut aici un screenshot. Și pot să-l fac și mergem. Facem level la el. Eu nu mai am torțe. Eu mai am 7 torțe. Bă, Vlăduț, Da. tu, Vlăduț, Da. ai din ăla. Ce? Ți-ai făcut spawn point la casă. Da. Da? Da, tu? Eu nu. Lasă atunci că mă omor eu. Și atunci... Aha, dar moară-te. Da, păi, de ce? Că mai am torțe. La câte? 3, 2 mai am. Deci nu una. Păi una mai am, o pun aici, bang. Și eu acum o să încerc să mă omor cumva. Bă, tu mai ai torțe, bă, în mână. Una. Care e furatul de pe aici. De pe loc. Da. Deci cam atât a fost cu minatul, nu... Nu Eu nu am minez. mare chestie. O să revin imediat. Sunt pe telefonul lui Vlăduț. Se revedem imediat. Ok, acesta a fost acest episod. Lăsați like și subscribe. Am văzut și acest Pa, pa.